Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Slatircoglu era în cabina ei, cu luminile stinse și cu telefonul în mână. Mesajul pe care îl primise cu câteva ore în urmă îi dădea târcoale în cap și, în sfârșit, după atâta tăcere, se hotărâse să vorbească. Ochii ei reflectau un amestec de frică și hotărâre. Nu i-a fost ușor să-și deschidă inima, mai ales când emoțiile și amintirile despre Halil Ibrahim erau încă atât de crude. Dar ceva din interiorul ei, o voce interioară care îi spunea că era timpul să vorbească, o împingea să facă pasul. Mi-e frică, dar nu o vom mai ascunde, se gândia în timp ce începea să scrie mesajul care avea să schimbe totul. Știa că își ținuse adevărul prea mult timp pentru ea, dar acum nu putea continua să trăiască cu acea povară. Cu telefonul în mână, Slatircoglu a început să tasteze nervoasă, dar și cu o forță care a surprins-o chiar și pe ea. E timpul să explici, a scris ea înainte de a privi textul iar și iar. Nu voia ca cuvintele ei să fie interpretate greșit sau vulnerabilitatea ei văzută ca o slăbiciune. Relația ei cu Halil Ibrahim fusese unul dintre cele mai intense capitole din viața ei și, chiar dacă nu toată lumea înțelegea, trebuia să fie sinceră cu ea însăși și cu cei care o urmau. Nu era pregătită pentru consecințe, dar ceea ce o durea cel mai mult era faptul că fusese mereu judecată fără să cunoască întreaga poveste. Uneori, oamenii vedeau ce voiau să vadă, dar niciodată ce se întâmplase cu adevărat. Relația ei cu Halil Ibrahim începuse atât de natural încât părea ceva desprins dintr-un vis. Împărtășea o conexiune profundă, ca și cum universul i-ar fi adus împreună dintr-un motiv pe care nici măcar nu-l înțelegeau. Fuseseră două suflete pierdute care, pentru o vreme, și-au găsit alinare unul în celălalt. Dar viața, cu răsturnările ei de situație neașteptate, schimbase cursul acelei povești. Slatircoglu își amintea cu nostalgie acele momente de pură fericire, când totul părea perfect și dragostea dintre ei nu cunoștea limite. Dar realitatea, ca întotdeauna, le jucase o feste. Și acum, iată-o, în fața telefonului, confruntându-se cu ceea ce fusese relația ei cu Halil Ibrahim. Halil Ibrahim și cu mine. A început să tasteze, iar degetele i s-au oprit o clipă. Cuvintele păreau să aibă mult mai multă greutate decât orice propoziție pe care o scrisese înainte. Cum ar putea rezuma tot ce trăise în doar câteva cuvinte? Cum ar putea explica ce fusese atât de măreț și atât de dureros în același timp? Amintiri ale zilelor fericite îi se înghesuiau în minte, dar și ale certurilor, neînțelegerilor și, bineînțeles, ale despărțirii care i-a separat. A decis să fie sinceră, fără înfrumusețări sau scuze. Halil Ibrahim și cu mine am împărtășit ceva profund, ceva ce nu poate fi descris ușor, a continuat ea. Dar nu totul a fost atât de simplu, nu totul a fost perfect. Dragostea dintre Slatircoglu și Halil Ibrahim fusese pasională, dar și complexă. În primele lor zile împreună, ea simțise că viața ei luase o întorsătură neașteptată, o schimbare către ceva mai mare, mai intens. Halil Ibrahim fusese un companion, un confident și un iubit. Dar, ca în toate relațiile, au existat și umbre. Au fost momente când m-am simțit pierdută, când cuvintele nu au fost suficiente pentru a explica ce se întâmpla în inima mea, a mărturisit ea în mesajul ei. Au fost zile când totul părea frumos și altele când nu am înțeles ce construim. Aceste îndoieli, acele nesiguranțe, nu au fost ușor de împărtășit cu cineva care se confruntă și el cu proprii demoni. Când relația a început să se destrame, Slatircoglu a încercat să se agațe de ceea ce a mai rămas. Dar rănile erau prea adânci, iar dragostea, care fusese odată atât de puternică, a început să se prăbușească puțin câte puțin. Promisiunile făcute odată păreau goale când diferențele au devenit de nesuportat.
Halil Ibrahim, cu temperamentul și pasiunea lui, și ea, cu temerile și nevoia ei de stabilitate, păreau să fie pe căi complet opuse. Nu era vorba că au încetat să se mai iubească, ci greutatea circumstanțelor, a diferențelor și a așteptărilor externe a devenit o povară prea mare pentru amândoi. În ciuda despărțirii, Slatirkoglu nu a încetat niciodată să se gândească la Halil Ibrahim. Dragostea nu se uită atât de ușor, a scris ea, simțind o durere în piept. Urmele pe care le lași în viața cuiva sunt adânci și, chiar dacă decidem să mergem pe drumuri separate, acea legătură rămâne. Slatirkoglu știa că, oricât de mult s-ar strădui, va exista întotdeauna ceva care să o lege de el. Dar, în același timp, a înțeles că oamenii evoluează și, uneori, dragostea, oricât de puternică, nu este suficientă pentru a depăși toate obstacolele. Ceea ce aveam era real, dar viața ne-a dus în direcții diferite, a adăugat ea cu tristețe. Dar ceea ce a durut-o cel mai mult a fost percepția publicului. Oamenii vedeau doar ceea ce voiau să vadă și rareori se întrebau de ce lucrurile se întâmplau așa cum se întâmplau. Comentariile, speculațiile, privirile, toate acestea o chinuiseră în tăcere. M-am simțit judecată în tot acest timp, a scris ea, cu o urmă de frustrare. Dar nu vreau să mă mai ascund. Nu vreau să mai port această frică. Slatirkoglu nu vorbea doar despre relația ei cu Halil Ibrahim, ci și despre presiunea constantă de a fi cineva care nu era. De a fi cineva care trebuia să fie perfectă în orice moment, care trebuia să se ridice la înălțimea așteptărilor celorlalți. În timp ce apăsa butonul de trimitere, Slatirkoglu a simțit un amestec de ușurare și frică. În sfârșit vorbise. Eliberase ceea ce ținea înăuntru atât de mult timp și, deși știa că reacțiile ar putea fi dure, nu-i mai păsa. Ajunsese la punctul în care înțelegea că, în ciuda a tot, nu-și mai putea ascunde adevărul. Halil Ibrahim și cu mine, a început să se gândească din nou. Poate că nu vom mai fi niciodată împreună, dar ceea ce împărtășim va fi întotdeauna o parte importantă a vieții mele. Adevărul, deși dureros, fusese eliberator. Comentariile au curs curând, iar majoritatea urmăritorilor ei au început să-și arate sprijinul. Unii i-au mulțumit pentru curajul ei, în timp ce alții au încurajat-o să continue. Dar au fost și cei care nu i-au înțeles cuvintele și au încercat să o atace. Slatirkoglu, însă, nu a mai fost afectată de critici. Vorbise din inimă, iar asta era tot ce conta. Își preluase controlul asupra propriei povești, indiferent de ce credeau alții. Pe măsură ce zilele treceau, Slatirkoglu simțea că, într-un fel, se vindecase puțin. Încă mai erau răni de vindecat, dar cel puțin încetase să se mai ascundă. Nu-i mai era frică să-și înfrunte trecutul sau să dezvăluie ceea ce trăise cu Halil Ibrahim. Și deși viața avea să continue, cu sau fără acceptarea tuturor, Slatirkoglu știa că făcuse un pas important către propria pace interioară. Indiferent ce s-ar întâmpla, nu mă voi mai ascunde, se gândia în timp ce privea pe fereastră, simțind că își recăpătase în sfârșit libertatea. Pascali